Fostul lider al UNPR Buzău și-a găsit un nou partid. După alegerile locale, progresiștii au fuzionat cu PMP, iar Constantin Popa s-a declarat de la bun început împotriva acestei alianțe și a ales independența. Au urmat mai multe tatonări din partea unor partide, iar zilele acestea, senatorul buzoian a hotărât să accepte oferta liderului Partidului România Unită, Bogdan Diaconu, fost PSD-ist. Păi eu cred că trebuie să duc la capăt lucrurile pe care le-am început. Deci vorbim de proiectul de lege primul loc de muncă, vorbim de proiectele pe care le-am dezvoltat de-a lungul timpului. După aia nu cred că nu poate fi nicio mirare faptul că am ales România Unită. UNPR-ul a vorbit de interesul național. Mergem la un partid care are un iz naționalist, un lucru care mie îmi place și care mă caracterizează. Mi se pare că e chiar locul potrivit pentru mine. Întrebat dacă va viza un nou mandat de parlamentar din noua postură politică, Popa a dat de înțeles că încă se mai gândește dacă va dori să candideze. Decizia va aparține domnului președinte al partidului când se va hotărâ dacă mă calific sau nu pentru o nouă candidatură. Bănesc că au fost totuși discuții. Nu, n-am pus nicio condiție, am vorbit cu domnul președinte, dânsul m-a invitat, eu am acceptat invitația. Bine, eu am avut invitații din mai multe părți, dar am considerat că aici e locul meu. Dar vă doriți să mai candidați? Sincer să fiu, nu știu ce răspuns să vă dau în momentul actual. Deocamdată nu s-a luat o decizie în privința funcției pe care o va avea senatorul Popa în cadrul filialei județene a PRU, organizație condusă de Andrei Barac, fost candidat la fotoliul de primar al municipiului Buzău. Constantin Popa a fost ales senator pe listele PPDD, iar după un scandal iscat în cadrul organizației județene, a hotărât să intre în tabăra UNPR, partid în cadrul căruia a activat până după alegerile locale.